Dragi prieteni, iată, avem din nou ocazia de a sta de vorbă, de a trece în revistă principalele probleme cu care societatea românească se confruntă. Suntem la 2 săptămâni după căderea guvernului Bolojan, într-o criză a afacerii unei majorități care să susțină un nou guvern. Un guvern pro-occidental sau pro-european, un guvern care să susțină reforma sau reforma marilor sisteme publice. E un imperativ social pe care îl clamează o națiune întreagă de mai bine de 2 decenii. Este un deziderat și un imperativ totodată pe care îl clamez și eu de vreo câțiva ani buni în spațiul public. Pentru că este evident pentru oricine cu minime cunoștințe de economie că în această logică populistă și demagogică nu mai putem continua. Trebuie să înțelegem odată pentru totdeauna că nevoile unei națiuni sunt mai mari decât posibilitățile statului și că trebuie să învățăm să ne întindem atât cât ne ține plapuma. Nu mai putem susține un aparat bugetar supradimensionat și supraremunerat. Reforma nu înseamnă doar majorare de impozite și taxe. Din contră, s-a văzut efectul advers după aceste măsuri luate anul trecut în septembrie, unele dintre ele intrând în vigoare cu 1 ianuarie. Taxe mai mari, impozite mai mari, nu în mod automat aduc mai mulți bani la bugetul de stat. Și s-a demonstrat, dacă e să mergem la execuția bugetară pe 2025, că lucrurile nu au stat așa cum și-au dorit guvernanții. Deși am crescut TVA-ul de la 19 la 21% cota standard, am renunțat la cota de 5%, cota de 9% am făcut-o 11%, anul trecut s-a încasat mai puțin decât previzionatul la TVA. În loc de 136 de miliarde de lei s-au încasat 134. În realitate trebuia să se încaseze 142 de miliarde de lei la TVA pentru că majorările de TVA pe ultimele 3 luni din 2025 trebuia să aducă un plus de 6 miliarde de lei. Deci față de prognozatul 136 ar trebui să mai adăugăm încă 6, 142, un real colectat de 134 rezultă un deficit de colectare la TVA de 8 miliarde de lei. Așa au stat lucrurile și cu acciza, pe care la fel am majorat-o cu 10%, acciza la tutun, carburanți, alcool. Impactul anul trecut era de 1,5 miliarde de lei, deci cu această majorare nominală de 1,5 miliarde de lei trebuia să colectăm 50,5 și în realitate am colectat 48. Deci iată un realizat de 2,5 miliarde de lei. Când impozitele sunt mari, există peste tot în lume, dar cu predilecție la noi, o anumită tentație de a ne optimiza, sigur cu ghilimelele de rigoare, dările care le avem către stat. Evaziunea fiscală este direct proporțională cu mărimea impozitelor și a taxelor. La impozite mari și evaziunea e mare. La impozite mici stai și te gândești, nu merită să dau cu subsemnatul, să ajung la pușcărie, hai să-mi plătesc dările. Nu mai suntem o țară atât de prietenoasă din punct de vedere fiscal. Sigur, o să-mi spuneți, sunt țări care au chiar 27% TVA, cum e Ungaria, sau alte țări cu 23-24%, într-adevăr. Dar nici acolo nu umblă câinii cu colaci în coadă. Sigur, noi am crescut foarte mult și am lovit mediul antreprenorial. În 3 ani de zile, practic, am triplat impozitul pe dividend. În urmă cu 3 ani și jumătate aveam un impozit de 5%, ulterior a urcat la 8%, după care la 10%, de la 1 ianuarie 2026, iată, am ajuns la 16% impozit pe dividende. Sigur că toate aceste majorări de impozite și taxe afectează de o manieră nedorită, de multe ori dramatică, mediul de afaceri și în special mediul economic privat. Companiile românești au un mare handicap, lipsa capitalului. Așa au plecat la drum în 1990.
total decapitalizate și cu un alt handicap, lipsa unei minime culturi antreprenoriale sau de business, a unui know-how financiar, antreprenorial. Ăsta este și motivul pentru care zeci de mii de companii își găsesc obstacolul sfârșit în fiecare an. Insolvență, falimente, dispar. Și dacă mai ne raportăm și la un factor extern, multinaționalele, prezența lor în România, evident, sunt un factor suplimentar de stres pentru firmele românești. Pentru că e greu să concurezi cu capitalul firmelor străine și cu, evident, cu cultura lor antreprenorială de zeci de ani. Uite, acum s-a pornit și o imprimantă de nebună la noi, asta e. Sper să ne înțelegem, eu nu știu să o opresc, asta e, să oprește singur. Deci, semne bune anul n-are. Eram destul de pesimist încă de anul trecut în ceea ce privește evoluția economiei românești în 2026. A fost cam singur împotriva tuturor. Încă din primăvara anului trecut anticipam o contracție economică, anticipam o recesiune. Iată, au venit acum o săptămână datele de la Institutul Național de Statistică, confirmă ceea ce spuneam și în ianuarie anul ăsta, și anume că și T1 din 2026 va fi tot cu minus. Din păcate e 1,7% o contracție raportată la primul trimestru din 2025 sau minus 0,2% raportat la T4 2025. Suntem practic după 3 trimestre consecutive de contracție. La fel de sceptic am fost și în momentul facerii bugetului de stat, care sigur a întârziat nepermis de mult. Nici o țară europeană n-a dat un buget în aprilie, pentru că orice țară cu scaunul la cap își face bugetul pentru anul viitor în lunile octombrie-noiembrie anului curent, astfel încât în decembrie să ajungă firele de buget la toți ordonatorii de credit. Vedeți, Primăria Bucureștiului de-abia acum câteva zile, suntem la final de mai, au aprobat bugetul. Lucrul ăsta se întâmplă la nivelul întregii administrații din țară, peste 3200 de UAT-uri și sigur la nivelul tuturor ordonatorilor. Ce proiecții, ce investiții mai poți să faci câtă vreme bugetul îți vine de-abia la final de mai, început de iunie. Bun, spuneam încă din ianuarie că o să avem probleme. Spuneam că asumțiile pe care s-a construit legea bugetului de stat pe 2026 nu sunt deloc rezonabile. S-a supralicitat. La fel ca în fiecare an avem o anumită abordare idealistă, extrem de optimistă în ceea ce privește realizarea unor indicatori macroeconomici și fiscali. De fiecare dată umflăm nejustificat, pentru că, bun, poți să greșești în primul an, dar după experiența suntem 36 de ani de capitalism, nu mai e nicio scuză să greșești în fiecare an atât de flagrant. Unde greșim, de fapt, în a supradimensiona veniturile. Și anul ăsta ne-am propus să realizăm 736 de miliarde de lei venituri bugetare, cu 73 de miliarde de lei mai mult decât anul trecut, când am consemnat 663 de miliarde de lei. Nu știu de unde atâta optimism, câtă vreme economia este evident, deși pentru mulți încă nu e, că nu va performa, că nu vom avea o creștere economică de 1%, care stă la baza construcției bugetului de stat, cum n-am avut nici anul trecut 2,5% creștere economică, am avut 0,7%, cum n-am avut nici în 2024 3,5%, am avut 0,8%, la fel de evident va fi că nici anul ăsta nu o să avem o creștere economică de 1%, ci am spus încă de la începutul anului, suntem la final de mai, că riscăm să avem o contracție economică pe tot anul,
adică să intrăm într-un teren negativ. Deci de unde cu plus 1% poate să fie un minus 0,5%. De unde veniturile astea mai mari cu 73 de miliarde de lei decât anul trecut, în condițiile în care economia este la pământ, nu avem niciun sector care să performeze, industria gâfâie de vreo 4 ani de zile, aportul ei în creșterea economică este unul negativ. Consumul, vedeți, consumul a fost motorul unei creșteri economice. Sigur, putem discuta foarte mult, evident, nesănătoase în ultimii 20 de ani, dar iată că și motorul ăsta s-a gripat. Începând cu august 2025, am avut scăderi de peste 5% februarie și martie și s-a mai temperat puțin la aprilie, dar la primele 4 luni de zile și consumul a scăzut cu 5,8%. Deci iată acest motor care ținea, sigur, de o manieră artificială, nesănătoasă, genera această creștere economică, care era o creștere economică pe consum, care era o creștere economică pe împrumuturi externe, pe datorie. Iată că și acest motor s-a gripat. Zona de servicii, la fel, scârție. Ne rugăm la Dumnezeu să plouă și sigur plouă. E posibil să avem un an foarte bun. Odată la 7 ani de zile se întâmplă să avem un an agricol foarte bun cu un regim pluviometric nu neapărat excedentar, pentru că de câțiva ani suntem într-o secetă pedologică, dar un regim pluviometric care să permită obținerea unor recolte bune. Eu estimez undeva peste 30 de milioane de tone de cereale. Și aici mă refer orz, grâu, porumb, floarea soarelui. Culturile de toamnă arată foarte bine, dacă e să ne referim la culturile de grâu, de orz, chiar și de rapiță, foarte, foarte bine. Și știți că e o vorbă în popor, plouă în mai, avem mălai, plouă de ne săturăm acum de atâta ploaie. Și culturile de primăvară, floarea soarelui și porumb au toate premizele să fie foarte bune, deci recolte bune, dar sigur că în un an agricol bun și prețurile la cereale scad. Dar singura care poate să fie pe plus va fi agricultura în rest, construcțiile, sigur. Construcțiile pe zona de rezidențială au scăzut foarte mult. Ne mai menținem pe linia de plutire cu construcțiile inginerești, drumuri, autostrăzi, dar vedem în ce măsură vom reuși să aducem fondurile europene și aici e și problema. Aici e și leapșa care și-au luat-o guvernanții cu această creștere a veniturilor care nu are fundamente reale, pentru că bugetul de stat a fost construit pe un grad de absorbție a fondurilor europene de peste 99%. Dragilor, din 2007, de când am aderat la Uniunea Europeană, spuneți-mi un an când am avut un grad de absorbție de peste 90% sau peste 80% sau 70%. N-am avut niciodată. Și anul trecut ne-am propus 88 de miliarde de lei să aducem din fonduri europene și am adus 75 de miliarde de lei. Acum, cu degradarea tuturor indicatorilor, cu un guvern demis, cu această instabilitate politică, cu această conjunctură internațională, șansele să aducem 19,6 miliarde de euro din 20 de miliarde de euro, cât teoretic am avea alocați în 2026, sunt nule. Și o să mă refer aici strict pe PNRR, că ăsta mai are câteva zile, nu? Până la 31 august. Noi am încasat până acum vreo 10 miliarde de euro, 10,5 miliarde de euro. După renegocierea de anul trecut s-a micșorat PNRR-ul pentru România de la 28 de miliarde, a ajuns la 21 de miliarde de euro, deci ar trebui să mai încasăm încă un 10,5 miliarde de euro. Șansele sunt foarte mici să încasăm chiar și 5 miliarde de euro. Și cu atât mai puțin 10,5 miliarde de euro. De ce afirm lucrul ăsta? Păi hai să vedem execuția pe cererile de plată.
Avem decontate integral cererea de plată numărul 1 și 2, cererea de plată numărul 3 s-a decontat săptămâna trecută, ultimul rest, aveam un rest de 869 de milioane de euro, încasasem 1,3 miliarde de euro anul trecut, din 869 de milioane de euro am încasat doar 350 de milioane de euro, peste 500 de milioane de euro i-am pierdut. I-am pierdut în primul rând pe ANEPIB. Comisia Europeană a spus că am făcut o suprastructură care a luat din acel comitet coordonat de vicepremierul Gheorghiu, care practic a luat din atribuțiile și autonomia decizională a ANEPIB-ului. Dar iată cum din Condei am pierdut săptămâna asta 500 de milioane de euro. Din cererea de plată numărul 4, din 62 de jaloane, Comisia Europeană anul trecut, în decembrie, ne-a cerut clarificări suplimentare pe aproape jumate, pe 29 de jaloane. Cererea de plată numărul 4 are o valoare de 2,6 miliarde de euro. Iată că suntem la sfârșit de mai, trebuia să fie încasat deja în aprilie, n-am încasat încă nimic din cei 2,6 miliarde de euro. Tot în aprilie trebuia să trimitem cererea de plată numărul 5, care are o valoare de 1 miliard de euro. Doar că, sigur, n-am trimis-o. De ce? Pentru că din 28 de ținte și jaloane aveam îndeplinite doar 2. Și sigur că va veni rândul și cererii de plată numărul 6, care e baban, 8,8 miliarde de euro. Doar că din 151 de ținte și jaloane, la momentul ăsta avem 23 îndeplinite. La cum se mișcă birocrația în România, n-are decât două viteze, încet și foarte încet, și mai e încă o problemă, chiar și execuția la firul ierbii în teren are mari sincope și întârzieri pe toate proiectele. Toate lucrurile astea coroborate vor duce la un nerealizat de cel puțin 50%. Așa că să nu ne facem iluzii că vom lua 10,5 miliarde de euro, să zicem, bă, dar prostii dacă luăm 5 miliarde de euro din PNRR. Și sigur o să mai luăm nu 5 miliarde de euro din fondurile celelalte, coeziune, fonduri structurale, ale pe agricultură se duc direct, noroc că sunt plăți directe de la Bruxelles, dar e evident că din aproape 20 de miliarde de euro, cât ne-am planificat că o să aducem fonduri europene, o să aducem în jur de 10 miliarde de euro, deci doar jumate. Deci avem probleme pe partea de absorție, o să avem probleme și pe partea de colectare, cu toată această abordare triumfalistă, extrem de optimistă și toată propaganda din zona asta. Doamne, ANAF-ul, cum rupe și raspinării la râmă, nu o rupe, că nu pe nicio lună, dacă ne uităm la executat versus previzionat, nu avem depășiri. O economie care e pe aparate își va plăti din ce în ce mai greu dările. O populație din ce în ce mai pauperizată, 34% dintre români trăiesc în risc de excluziune socială. Avem o problemă și pe cealaltă zonă productivă, unde, sigur, avem vreo 5,5 milioane de salariați, dar care încep să aibă probleme la lefuri. Vedem foarte multe insolvențe, zeci de mari insolvențe în fiecare săptămână, companii mari care pun pușca în cui, multinaționalele care pleacă, se închid foarte multe companii străine, apetitul investitorilor pentru România scade, se vede lucrul ăsta și pe investiții străine directe și se mai vede pe un indicator. Deținerile investitorilor străini în titluri de stat au scăzut de la 25% în 2024 la 19% în 2025. Deși titlurile de stat sunt atractive, sunt garantate de către stat 100%, au dobânzi foarte bune. Uite, Fidelis, de exemplu, are 8-9%, iată că nu mai sunt atât de atractive. Și atunci evident că și colectarea va suferi, ea suferă oricum, endemic suferă de 35 de ani de capitalism, avem cea mai mică pondere a veniturilor bugetare
a veniturilor fiscale în PIB din Europa, 27%. Grecii, care erau cei mai mari evazioniști ai Europei, au 43%. Ungurii, polonezi au 35%, mai vorbesc Belgia 45%, Franța 48%. Deci noi avem doar 27% ponderea veniturilor fiscale. Grecia, că tot dădeam exemplul ăsta cu Grecia, sigur, Grecia era în situația României de azi, acum vreo 10 ani. Vă aduceți aminte, misiunile Fondului Monetar Internațional aproape să fie declarată în incapacitate de plată, măsuri dure de reformă pe care noi le tot amânăm, le tot rostogolim, declarativ ne batem cu cărămida în piept că ni le asumăm, dar în realitate fugim ca dracul de tămâie de reformă. Grecii au fost nevoiți să ia aceste măsuri nepopulare de reformă și astăzi Grecia e o țară care, atenție, are excedent bugetar. Excedent bugetar 1,7%. România anul trecut a făcut un deficit sigur. Zici, mamă, mai mic, 1,5% față de 2024, dar a însemnat 6,7%. Deci în România 6,7% deficit bugetar nominal înseamnă 146 de miliarde de lei. Grecia, excedent bugetar de 1,7% din PIB. Evaziunea, că tot vorbeam de incapacitatea structurală, instituțională a ANAF-ului de a colecta. România are un gheb la TVA, adică cât ar trebui să colecteze, dar nu ca diferență între cât ar trebui să colecteze și cât colectează în realitate, asta înseamnă gheb, de 31%, nominal înseamnă 30 de miliarde de lei. Grecia, îi mai mari hoți ai Europei până acum niște ani, 17%. Bulgarii, seama că rău, facem numai glume, nu? 4,9%, ungurii 4,4%. Ghepul la TVA, ca să nu vorbim Spania 0,8%, Finlanda 0,4%. La fel și bulgarii sunt pe excedent, nu pe deficit. Nu mai vorbesc că Bulgaria, iată, de la 1 ianuarie a trecut la euro. Noi aveam condiții îndeplinite, criteriile tehnice, acum vreo 7-8 ani de zile. Nu știu dacă mai prindem noi în viața asta să trecem la euro. Sigur, rămânând pe leul nostru, tragem ponoasele. Vedeți, a depășit deja 5,25 cursul de schimb valutar, un euro, dobânzi de 7-8%, în zona euro sunt dobânzi subunitare, adică sub 1%. Înseamnă rigoare, înseamnă disciplină când ai o monedă puternică, moneda euro. Pe leu toată lumea speculează. Deci evident că în al 12-lea ceas va trebui și noi să ne scuturăm de haiducii, de nemuncă, de lene, de lipsă de asumare și să facem ceea ce am refuzat să facem în ăștia 35, o reformă reală a marilor sisteme publice, pentru că, așa cum spun și mă repet, și administrația, dar în primul rând administrația, dar și sănătatea și învățământul sunt 3 găuri negre în care aruncăm zeci de miliarde de euro fără niciun rezultat. Vorbim de peste 22 de miliarde de euro în sănătate și românii mor cu zile. Avem cea mai mare mortalitate din Europa la incidența bolilor cardiovasculare, la infecții nosocomiale, la malpraxis, la diabet, la bolile oncologice, la oncologice. Pe învățământ, la fel, avem în jur de 60 de miliarde, asta înseamnă 12 miliarde de euro. Vorba unui clasic, scoatem analfabeti funcționali sau proști cu diplomă. Populația școlară s-a înjumătățit de la peste 5 milioane de copii și tineri în sistemul de învățământ românesc. Avem astăzi 2,6 milioane în învățământul preuniversitar, plus încă 450-500 de mii, deci spre 3 milioane total elevi și studenți. Avem 484 de mii de lucrători în învățământ, din care în jur de 200 de mii sunt dascăli. La fel cum și pe sănătate, avem 245 de mii de salariați, dar medici în sistemul public de sănătate avem în jur de 45 de mii doar. Și sigur că în administrație, aici e gros, avem 450 de mii de artiști ai poporului, 320 de mii în administrația publică locală
și 120.000 în administrația publică centrală, 450.000. Grosomodo avem în jur de 1.300.000 de bugetari. Ori România, în urmă cu 20 de ani, paradoxal, a fost administrată de un guvern de stânga și nu de dreapta, cu 800.000 de bugetari. Dacă vă aduceți aminte, eram consilierul unui premier tot de stânga în 2019, Viorica Dăncilă, tocmai ce fusese numit. Cred că am spart orice record. Nici nu s-a uscat cerneala pe decizia de numire a primului ministru ca și consilier pe probleme economice, reformă și fiscalitate, că m-a și demis. De ce? Pentru că am avut proasta inspirație, de la mine aici în gușă și în căpușă, să dau un interviu colegilor voștri de la Antena 3 și am dat exemplul ăsta. Eram în 2019, în care vorbeam de imperativul reformei. Adică eu am clamat de vreo 15, aproape 20 de ani de când sunt o voce în spațiu public, nevoia asumării unor reforme pe care polonezii și le-au asumat în anii 90. De-aia Polonia astăzi, deși noi în 89 eram cot la cot cu Polonia. PIB-ul Chinei era doar cu 17 miliarde de dolari mai mare decât al României. Astăzi China are un PIB de 20.000 de miliarde de dolari. 20.000 de miliarde. Și noi avem și noi niciun jumătate de miliard. 400 de miliarde de euro pe bugetul 2026. Polonia, în anii 90, au dat cu barda. Și o economie cu un PIB de peste 1 trilion, peste 1000 de miliarde. Cu toți indicatorii țepeni, serioși. Și în 2019 dădeam exemplul ăsta că, uite, tot un guvern de stânga a administrat treburile țării cu 800.000 de bugetari. Și aveam niște politruci prin aparatul de lucru al premierului, care de-abia au așteptat să scape de mine, pentru că le era frică că o să își piardă controlul pe premier și s-au dus imediat, duminică aia, doamna premier, doamna prim-ministru, trebuie să-l demiteți că ăsta ne compromite, ne face imagine proastă, cum adică? Și au aruncat pe surse, Borza vrea să dea afară, nu? 500.000 de bugetari. N-am spus nici atunci, nu spun nici acum că ăsta e numărul corect. Doar că trebuie să lucrăm cu niște elemente comparative. Mergem la statistică. 2004 eram cu 5 milioane de români mai mulți în România. Acum suntem cu 5 milioane de români mai puțini, pentru că au luat calea pribegiei. Astăzi, față de acum 20 de ani, suntem mult mai digitalizați, mai informatizați, chiar dacă multe sisteme încă nu performează. Dar atunci totul era pe răboj. Un soft, o aplicație, evident că face economie de forță de muncă, e nevoie de mai puțin birocrați, de mai puțin funcționari. Deci nu există nicio rațiune logică pentru care să ținem un aparat atât de stufos, atât de mare. Acum, sigur, la un moment dat aveam discuții și în Biroul Politic Național la PNL, domnule, 10%, Sfânta Zecioală, care e din antichitate, de pe vremea romană, și care s-a menționat și în Evul Mediu, la fel și acum, hai să operăm cu Sfânta Zecioală. Sfânta Zecioală însemna cam 130.000 de bugetari să plece. Unde? Du-te, domnule, în privat, că e nevoie de 1 milion de locuri de muncă în privat, avem peste 200.000 de nepalezi, sri lankezi, de prin Asia. Pentru că românul s-a obișnuit să lucreze la stat, adică să lucreze, în propriu spus, să taie frunză la câini, să plimbe hârtii la stat și pocăciulă de bani. Suntem singura țară din lume care își plătește mai bine salariații din sectorul public decât din privat. E o anomalie. Dar, bun, 130.000 era ce era. S-a aruncat în spațiu public în perioada ianuarie-februarie când se lucra la buget, uite, 10%, pentru că reformă nu înseamnă doar majorare de venituri prin creșterea nesustenabilă a unor impozite și taxe. Înseamnă și tăiere de costuri. Orice de reformă e asta, în 2026, câtă vreme cheltuielile sunt cu 56 de miliarde de lei mai mari anul ăsta decât anul trecut. Păi putem vorbi de o reformă câtă vreme crești cheltuielile? Nu. Reforma adevărată e doar când tai din costuri. Deci anul trecut am avut cheltuieli de 808 miliarde de lei, acum avem de 864 de miliarde de lei. Și trebuie să înțeleagă orice birocrat și orice ministru, mai ales pe zona economică, cu atât mai mult un premier. E o chestiune elementară. Întotdeauna cheltuielile sunt certe. Alea-s bătute în cuie.
Nu numai că sunt certe că le faci, chiar mai mari. Și vă dau câteva exemple. Anul trecut ne-am bugetat cheltuieli de 802 miliarde de lei și am avut 808 miliarde de lei. Anul trecut ne-am bugetat cheltuieli cu dobânzile la datoria publică de 42 de miliarde și am avut 50 de miliarde de lei costuri. Adică, atenție, în 2024 costul cu dobânzile la datoria publică a fost de 36 de miliarde de lei în 2024. Am plătit doar dobânzi la datoria publică 36 de miliarde de lei. În 2025, 50 de miliarde de lei. Bă, fraților, să-ți crească cu aproape 3 miliarde de euro într-un an. Doar costul cu dobânzile e mult și anul ăsta, sigur, o să mai scoatem din buzunarele alea rupte încă 10 miliarde, 60 de miliarde de lei, costuri cu dobânzile la datoria publică, care a sărit în cer în ultimii 5 ani de zile. În cer. De la 373 de miliarde de lei la 1 ianuarie 2020 la 1200 de miliarde de lei azi acum. Deci de 3 ori. Nu știu din ce copiii noștri o să plătească, că nu mai avem din ce. 240 de miliarde de euro din ce o să plătim. Că tocmai ce spuneam, că economia e pe butuci. La fel au crescut și cheltuielile cu pensiile și cheltuielile de asistență socială. Ne-am bugetat anul trecut 242 de miliarde de lei și ne-am închis pe 250 de miliarde de lei. Păcând veniturile, după cum am spus anterior, ne-am bugetat 668 de miliarde și am făcut 663 de miliarde de lei. Adică întotdeauna cheltuielile sunt bătute în cui, alea se fac, veniturile au un grad de nerealizat, de incertitudine foarte mare. Și ar trebui să învățăm, adică să croim mai bine un buget, dar în primul și în primul rând ar trebui să învățăm să și tăiem, nu doar să punem, că nu mai avem de unde punem. Am ajuns la 420 de miliarde de lei cheltuiala cu salariile și cu pensiile. În 2016, când am intrat în Parlament, cheltuielile cu salariile în sectorul public erau 57 de miliarde de lei. Acum sunt 169 de miliarde de lei. Atunci erau 81 de miliarde de lei cheltuielile cu pensiile și cheltuielile de asistență socială. Acum sunt 250 de miliarde de lei. Ori productivitatea muncii evident că n-a crescut de 3 ori, mai ales în sectorul bugetar. Și sigur că nici pensiile, adică sigur că sunt multe pensii la care contributivitatea e de 10-15% și restul vin bani de la buget. Nu e normal. După muncă și răsplată. Când muncești, atâta trebuie să primești și salariu, atâta trebuie să primești și pensioară. Și trebuie și în sectorul bugetar să venim cu un set de criterii de performanță. Nu așa doar că ești salarial la stat și să iei salarii și bonusuri și prime și bonificații și toate astea. Nu ține, nu mai ține. Deci evident că vorbeam de Polonia, care în anii 90 și-a asumat acele reforme. Ei, noi le tot amânăm. Pe zona de administrație sunt mulți 450.000 de oameni. Și deci în ianuarie, februarie, când ziceam că trebuie să plece, toți au sărit de la sănătate. Domnule, nu putem, că spitalele sunt goale. Nu știu dacă sunt goale, că tocmai ce spuneam, că avem 245.000 de lucrători, din care 45.000 doar sunt medici. Jumate personal TESA. Tot felul de fătuci, amante, nevestele unor șmecheri sau copii tâmpiți. În multe județe, cel mai mare angajator e Spitalul Județean. Toți șmecherii de la nivel local își angajează pupilele la Spitalul Județean, în birouri, ca asistent, sau ca moașă, sau ca brancardier, sau ca medic. TESA. Păi e și în învățământ. Din aproape 400.000 de lucrători, doar jumate sunt dascăli. Restul, iarăși TESA. Iarăși amantâlăcuri, pile și etc. În administrație nu mai vorbesc. Fiecare primar are 2-3 amante și consilieri și tot așa. În condițiile în care, că vorbeam de acel exod de 5 milioane de români, satele, comunele, orașele s-au depopulat. Din 103 municipii, 57 au sub 40.000 de locuitori. Deci mai mult de jumătate, cât prevede legea 351 per 2001, care a aprobat Planul Național de Amenajare a Teritoriului.
Avem 216 orașe în România, din care 146, adică 2/3, au sub 10.000 de locuitori, cât prevede legea. Avem 2862 de comune, din care 393 au sub 1500 de locuitori. Băi, fraților, nu mai putem să ținem o armată de 450.000 de birocrați în administrație, câtă vreme mai mult de jumătate din OAT-uri nu au numărul legal de populație. Și atunci evident că trebuie să ne asumăm reforma administrației locale. Polonia în 98 avea 4600 de OAT-uri, pentru că e o populație dublă față de România. 39 de milioane versus 19 România. De la 4600 de unități administrativ-teritoriale au ajuns la 1700. S-au întors la modelul antebelic al voievodatelor și plaselor. Și a făcut economie de sute de miliarde de dolari din 98 și până acum. De aia Polonia e superputere economică și militară. De aia Polonia are toți indicatorii macroeconomici strong. România e ruptă din toate părțile. Și sigur a fost presiune pe premierul Bolojan, pe sănătate nu te atingi, pe învățământ nu te atingi, că nu avem decât academicieni. Și sunt mulți dascăli, 7000 de dascăli, an de an, pică examenul de titularizare, sunt bătuți în cap. Cum bătuți în cap sunt mai mult de jumate din toți copiii noștri, care nu mai învață nimic la școală. Sigur că avem o problemă, din totdeauna, eterna problemă, curriculară, cu programa școlară, care ne învață cățăluși cu părul crez, poezii, filozofie, în loc să fie un învățământ articulat pe realitatea economică, pe dinamica socială. Lucruri inutile, multe, acolo, băgăm în capul copilului și nimic practic. Și pe administrație, aici e marea bubă. Administrația care mănâncă 30 de miliarde de euro, doar administrația. Și într-un final, deci, pe sănătate nu putem, pe învățământ nu putem, pe zona de ordine publică, unde avem 203.000 de salariați, nu putem, că e război în Ucraina, e război, a apărut și în Iran, parcă suntem noi războinici cu luminii, parcă contăm din punct de vedere militar, noi contăm doar când e să plătim facturi externe, pe achiziții de armament, tehnică militară occidentală, dar suntem prea rupți în fund ca să risipim atâta bănet pe înzestrare. Aici am crescut, am avut bani să creștem de la 38 de miliarde la 44 de miliarde de euro alocarea bugetară pentru Ministerul Apărării. Mai luăm iară 16 miliarde de euro acum pe SAFE, dar nu e moca, e cu dobândă. Și nu știu din SAFE-ul ăsta dacă 10% se va face în România, că tot o să luăm de-a gata din afară. Deci noi ne împrumutăm ca să facem curul mare altora, la fel și din alea 44 de miliarde de lei bugetul Ministerului Apărării. Uite, tot ce am achiziționat noi până acum, e ceva românesc făcut în România? Noi eram al 4-lea exportator de armament în 89 din lume. Azi nu mai contăm, nu suntem nici în top 50. Pentru că toate uzinele mecanice au rămas ca nivel tehnologic la nivelul anilor 50-60. Războaiele moderne zic că sunt hibride, cu drone, cu sateliți, cu rachete, cu avioane invizibile, noi tragem cu pistolul Carpaș și cu Kalashnikov. Asta e nivelul tehnologic al industriei militare românești. Noi tot ce am cumpărat, că a fost Patriot, că au fost Abrahams, că au fost avioane, toate F-16, F-32, nimic nu e făcut în România. Sigur, noi ne-am aruncat spre 2,5% ponderea cheltuielii de apărare, de înzestrare, 2,5% din PIB în condițiile în care Germania, care e o țară nu de 4.400 de miliarde, adică cu vreo 4.000 de miliarde de euro mai mare economia Germaniei decât a României, are 1,9. Dar Spania are 1,6. Franța are 1,4. Țările de jos la fel, 1,5. Și pe toate marile economii ale Europei au sub 2%. Noi suntem foarte voluntari când e vorba de a da și extrem de timizi, de timorați când e vorba de a cere. Bun, evident că trebuie să alocăm bani acolo unde ne doare. Și ne doare pe zona de sănătate. Ne doare pe zona de educație, unde anul ăsta am ciupit de la educație. 4 miliarde de lei am tăiat ca să dăm în alte zone.
ar trebui, sigur, să avem și noi niște priorități de dezvoltare. Sănătatea și educația unei națiuni ar trebui să fie priorități absolute ale oricărei guvernări, indiferent de culoarea politică. Bun, și atunci a rămas, deci nu putem să intrăm nici pe poliție, miliție, armată, nu mai vorbesc servicii, unde peste tot avem, comparativ cu alte state, scheme supradimensionate, a rămas administrație. Tăiem 10% din administrație, erau vreo 45.000, tot e ceva. Ca să vezi tu poare, la final de martie, nota de fundamentare, tăiem 2000 de posturi din aparatul bugetar. 2000 din 1.300.000. Și am spus premierului, într-un BPN, că mediul privat, ăla care duce greul, ăla care decontează toate politicile proaste guvernamentale, va fi în situația să dea 2000 de oameni pe zi afară, pe zi. Deja la primele 4 luni, 110.000 de oameni au plecat din economia reală. Și o să continue și mult mai abitir. Toată lipsa de performanță a unei guvernări sau politicile proaste sunt decontate, sunt încasate de către economie și de către populație și nu e fair, nu e drept. Și atunci va trebui să dăm și noi cu satârul pe zona asta de cheltuială publică. Că tocmai ce spuneam, 420 de miliarde de lei doar salarii și pensii. Fără să vorbesc de ineficiența unor structuri, instituții anacronice. Atunci, da, e nevoie de o reformă reală, nu doar declarativă, doar că, din păcate, chiar dacă premierul Bolojan la început și-a dorit să-și asume reforma, s-a înmuiat pe drum. A văzut inerția și opoziția chiar și din interiorul propriului nostru partid. Om fi noi partid liberal, nu chipurile de dreapta. Dar iarăși un mare paradox al politicii românești. Și populismul de dreapta e la fel de găunos ca și ăla de stânga. Și noi avem șobolanii noștri, nu doar PSD-ul. Și noi avem baronii noștri, nu doar PSD-ul. Și noi mulți ani și încă chiar și acum unii dintre noi susțin același status quo care a fost împământenit în urmă cu 35 de ani și care a fost cultivat în egală măsură și de PNL, nu doar de PSD. Caracterizat de ce? De corupție, de clientelism politic, de birocrație și de mediocritate. Și PNL ca și PSD sunt două partide îmbătrânite în rele, care refuză să se primenească, care refuză să cultive competența și meritocrația, care refuză să-și asume reforma, o reformă reală, nu doar așa mimată la televizor sau în conferință de presă. Am ratat și această ocazie printr-un premier reformator. Nu știu cine va face guvernul. E un guvern de sacrificiu, cel care va veni, pentru că va deconta. E foarte probabil să nu-și găsească puterea, să n-aibă o majoritate care să implementeze aceste măsuri de reformă. Și atunci va urma ce e mai greu. Rețineți ce vă spun acum și ceea ce eu tot spun de niște ani de zile și tot trag semnale de alarmă, dar deci Borza e nebun. Criza din 2009-2010 va fi pistol cu apă față de ce va urma acum. Pentru că, dragilor, atunci aveam vreo 30 de miliarde de euro datorie. Acum avem 240 de miliarde de euro. Astăzi avem 29 de miliarde de euro deficitul de cont curent. Nu mai intră valută în țară. Asta înseamnă deficit de cont curent, diferența între intrările și ieșirile de valută. Nu intră valută în țară, dar iese multă valută. 33 de miliarde de euro deficit de balanță comercială. Anul trecut a fost 34. Am redus cu 1 miliard de euro. Noi nu mai avem industrie, deci nu mai avem export. De aici diferența foarte mare între importuri și exporturi și de aici deficitul de 33 de miliarde de euro. Deci nu mai avem sectoare care să genereze plus valoare, care să antreneze exportul și care să aducă valută în țară. Plus că avem o problemă sub aspect mental.
vorbesc de mentalul colectiv, o multă lene. O lene care e încrustată în ADN-ul nostru de români. Noi suntem niște oameni geniali. Da, șmecheriți de-a lungul timpului, pentru că noi ar trebui să tot timpul cu capul plecat, nu sabia nu-l taie, e o mare mizerie, o lașitate, o filozofie total detrimentală, dar asta e cultivată de sute de ani și în loc să stăm demni, dârzi, verticali, stăm încovoiați de spate și toată lumea ne trimite după țigări. Și ne dă respectul până la urmă cuvenit, că ăsta e respectul. Câtă vreme ai mentalitatea asta de slugă, evident că niciun stăpân nu o să se poarte cuvincios cu tine, toți o să te abuzeze. Sub o formă sau alta. Pe față sau mai persuasiv, așa, cu zâmbetul pe buze. Dar până la urmă tot abuzat ești și tot sclav rămâi. Noi mai schimbăm din când în când stăpânul, dar nu mentalitatea. Deci avem o problemă legată de muncă sau de nemuncă. Noi iarăși suntem națiunea din Europa care muncim cel mai puțin, doar 32 de ani. Țările nordice 42, 43, 44 de ani. Până și grecii, că tot vorbeam, 35 de ani. 36 ungurii. Eu am mulți colegi, de fapt cam toți colegii mei sunt pensionați de 2 ani de zile. După 25 de ani de magistratură, gata, am muncit atât de mult încât simt nevoia să mă duc la pensie. Cu o pensie babană de 7-8 mii de euro și după aia eventual te faci avocat sau te duci la o întreprindere și mai iei niște mii de euro. Nu e în regulă. Nu e în regulă, adică când ești în deplinătatea puterilor și când ai acumulat o experiență relevantă, tu să pui pușca în cuie și să pleci acasă sau să te duci în altă parte. La noi, deci, se pot pensiona oamenii la 50 de ani, alții trag și la 70-80 de ani. Uite, judecătorul din Statele Unite care îl judecă pe Maduro are 82 de ani. 82! Și e judecător activ într-un tribunal federal din New York. Ai noștri magistrați, la 50 de ani, gata, s-oboțiți, la pensie. Deci sunt foarte mari anomalii și vorbeam de această lipsă de productivitate și de eficiența muncii. Și de această lene endemică sau cronică care o avem în ADN-ul nostru și va trebui să ne schimbăm și noi. Și noi ca indivizi, ca și cetățeni, că degeaba clamăm că vrem o clasă politică mai curată, mai curajoasă, mai asumată. Băi, clasa politică nu are cum să fie mai bună decât noi. Că și clasa politică nu e altceva decât imaginea în oglindă a unei națiuni cu rele și cu bune, în ceea ce ne privește pe noi românii cu mai multe rele decât cu bune. Sigur, sunt de acord că cu fiecare legislatură s-a degradat și mai mult, undeva la piciorul broaștei, nivelul intelectual al clasei politice actuale. Adu-ți aminte, anii 90, academicieni, profesori universitari, uite-te în Parlament acum, niște agramați, uite-te și în executiv, în guvern, în ministere, în administrație. Pentru că am spus-o și sigur că a deranjat pe multă lume, carieră în politică, în ăștia 35 de ani de glorioasă tranziție de nicăieri spre niciunde, au reușit să facă doar amantele, hoții, proștii, acoperiții și mai nou ONG-știi, soroșiștii, adică ăia care sunt, și acum e scandal mare că se pune problema, hai să avem transparență și pe veniturile ONG-ului că se spală zeci de miliarde de euro fără să avem trasabilitate, transparență, raportare. În spatele multor astfel de ONG-uri sunt entități străine și dușmănoase României. Orice societate, e trecută prin un foc și sabie de către ANAF, de către alte instituții de control, spălarea banilor, antifraudă, numai la ONG-uri, un paradis fiscal, un Eldorado. Sute de mii de ONG-uri și toate fără nicio obligație de număr și să-și declare toate sursele de venit. Să vedem și noi cine e în spatele lor. Deci, sigur că nu stăm deloc bine. E nevoie de niște oameni dârzi în viitorul guvern, care poate să fie și de tehnocrați, dar noi am mai avut experiența unui guvern tehnocrat, nu? Cioloș, care practic a aruncat în derizor noțiunea asta de tehnocrat.
Ideal ar fi un guvern politic, dar e aproape imposibil matematic acum, că sunt atât de ireconciliabile pozițiile și relația între PSD și pe de o parte și PNL și USR pe de altă parte, încât cu actualele partide mainstream sunt toate, că și UDMR-ul, ca să nu spun că e amanta tuturor, dar uite, din 90 ea e la butoane. La fel și pe UDMR, nu e un partid politic, e tot un ONG, de iată cum se menține, se perpetuează la butoane de 35 de ani. Și în Bașca e și Balamadica face jocurile, nu e corect, după cum nu e corect nici jocul care îl fac minoritățile, cele 17 mandate. Vicează un vot politic. Și a minorității e din moș strămoși, adică tată și fiu se moștenesc mandatele de parlamentari. E o mare anomalie și prostie. Nici o minoritate cred că nu e împiedicată să fie reprezentată. Uite-te la PNL, uite-te la PSD. Avem parlamentari și în PNL și PSD aparținând minorităților germane, maghiare sau alte etnii. Pentru că orice partid normal, care nu e constituit pe criterii etnice, într-o comunitate când vede care este raportul de forțe, evident dacă vede că acolo e un slovac sau un italian sau comunitatea de romi e mare, și automat va lua din rândul comunității, pe unul mai răsărit, îl trage de urechi și îl pune pe listă. Dovadă că la toate partidele, inclusiv la AUR, care nu știu de ce zice lumea că e anti-occidental sau anti-american, până la urmă trebuie să înțelegem. Și AUR, și POT, și Sosulu, Șoșoacă, au aceeași legitimitate pe care o are și USR-ul, de exemplu, nu? Că e un partid mai pro-occidental, sau PNL-ul. Nu putem face astfel de discriminări și această dublă măsură. Votul și ălui mai prăpădit cetățean e la fel de valoros ca votul unui academician. În spatele fiecărui partid parlamentar e aceeași legitimitate populară, dată de popor, de națiune. Deci nu există un partid de mâna a doua, de mâna a treia sau un partid cu stea în frunte. Nu există. Ideal ar fi, repet, să avem un guvern politic cu o largă majoritate parlamentară, chiar un guvern de Uniune Națională, în care se intre PNL, PSD, UDMR, USR, inclusiv partidele așa zise extremiste. Nu e niciun extremist. În tot mesajul propagat de AUR, cel puțin de AUR, sau de POT, la SOS, hai să zic, am ceva rezerve. Deci inclusiv din zona asta. De ce? Pentru că, așa cum spuneam acum vreun sfert de oră, ne așteaptă vremuri grele. Și nu știu dacă o să găsim ieșirea, portița de salvare. Și e nevoie mai mult ca oricând de o largă majoritate, de o largă susținere politică pentru a implementa acele măsuri într-o primă etapă dureroase, dar absolut necesare de reformă. Sigur, și acum, chiar și guvernul actual, chiar dacă e un guvern interimar, demis, ar putea să relaxeze anumite măsuri care și-au dovedit efectul contrar. Și dau un exemplu. Noi am pus impozit pe cifra de afaceri a băncilor de 4%. De la 1 ianuarie anul trecut era 2% pe cifra de afaceri, pe lângă la 16% impozit pe profit. Anul trecut a adus 334 de milioane de lei în plus la bugetul de stat. Anul ăsta ar trebui să aducă 1,3 miliarde de lei. Impozitul ăsta suplimentar pe cifra de afaceri a băncilor. Păi în condițiile în care băncile stau pe un buffer de 230 de miliarde de lei. De unde excesul ăsta de lichiditate? Pe ca diferență între soldul creditelor acordate populației și firmelor de 446 de miliarde de lei și soldul depozitelor populației și firmelor care de 676 de miliarde de lei. Diferența fiind 230 de miliarde de lei. Și să vină statul să zică, băi băncilor,
Plecăm de la următoarea realitate. 1. Că avem cea mai mică rată de intermediere financiară din Europa. 24%. Media e 87%, ce înseamnă rată de intermediere, ponderea creditării în PIB. 2. Stați, polichiditate, care a poporului, a națiunii, nu ați nevoie de la societățile voastre, mamă, din Austria, Erste, la BCR, din Franța, BRD, Societe Generală BRD, din Olanda, la ING, nu? Din Austria, iarăși, la Raiffeisen. Deci sunt banii românilor. Puneți mâna din astea 230 de miliarde de lei și finanțați economia. Alminteri o să avem doar falimente. Firmele românești, mai ales din sectorul agricol, mor ca muștele. În ultimele 4 luni de zile, de la începutul anului, peste 20 de mari firme din zona zootehnică, agricolă, sunt în diverse proceduri, în concordat, în insolvență sau chiar în faliment. Firme cu cifre de afaceri de peste 200-300 de milioane de lei fiecare, chiar 500 de milioane de lei, adică 100 de milioane de euro. De ce? Vorbeam la începutul intervenției mele. Vom avea un an agricol bun, dar anul agricol bun 2026 vine după 3 ani agricoli proști, slabi, cu o secetă pedologică, mai ales cu compromiterea aproape totală a culturilor de primăvară și în special vorbesc aici culturile de porumb și floarea soarelui. Agricultura ca și economia românească este subfinanțată și am mai dat exemplul ăsta și îl dau și aici. Cum tratăm noi România? Un sector vital. Pentru că o națiune trebuie hrănită și în vremuri de pace și mai abitir în vremuri de război. Genul ăsta de vremurile trăim astăzi, foarte complicate, cu războaie, cu conflicte peste tot. Deci cum tratăm noi această industrie și cum o tratează o altă țară, tot din Uniunea Europeană? Studiu de caz. Olanda versus România. Olanda are 1,1 milioane hectare teren arabil și are o creditare de 23 de miliarde de euro pe 1 milion de hectare. Cifra de afaceri generată anul trecut de milionul ăla de hectare, 81 de miliarde de euro pe 1 milion. România are de 12 ori mai mult teren arabil, respectiv 12,7 milioane de hectare de teren arabil. Care este creditarea pe cele 12 milioane? 6,5 miliarde de euro. Atenție, în Olanda, pe 1 milion ai 23 de miliarde. Pe 1 milion de hectare ai 23 de miliarde de euro creditare. În România, pe 12 milioane de hectare, ai doar 6,5 miliarde de euro creditări. Evident, cifra de afaceri în România e a 6-a parte din Olanda. Noi pe 12 milioane de hectare scoatem 15 miliarde de euro. Olanda pe 1 milion de hectare teren arabil scoate 81 de miliarde de euro. De ce băncile nu finanțează agricultura? Din același motiv pentru care nu finanțează nici economia reală firmele românești. Pentru că sunt anumiți factori. E și prostie și hoție. Și zice, bă, ce dracu mă leg eu la cap cu borsa? Că ori e prost, ori e hoț, ăsta dă faliment sau fuge cu curvele, să duce la Monte Carlo, joacă la păcănele toți banii băncii. Lasă, bă, că am un mușteriu care nu dă faliment și care plătește bine și risc zero. Care e mușteriul ăla? Statul. Foamea de bani a statului român e de 250 de miliarde de lei în fiecare an. Ce înseamnă asta? 50 de miliarde de euro. An de an. De unde vine foamea asta de bani? Păi din finanțarea datoriei publice și a deficitului bugetar. Că noi tot o rostogălim și datoria publică și deficitul bugetar. Chiar dacă noi ne-am propus anul ăsta să avem 128 de miliarde de lei deficit bugetar, adică 6,2% din PIB, în scădere de la 146 de miliarde de lei anul trecut, în realitate va fi mai mare. Pentru că tot ce am asumat nu se va întâmpla. Nu se va întâmpla o creștere economică de 1%, ci vom avea o scădere economică de un jumătate de punct procentual. Inflația, am zis că o să fie în jur de 6%. Păi, dragilor, uite acum la aprilie, avem cea mai mare inflație din Europa, 10,7%. 10,7%.
câtă vreme media la nivel european e 2,8. Noi o avem de 5 ori mai mare. Ai văzut că asta, și spuneam la început, cursul de schimb a trecut de 5,25, cursul de schimb valutar. Și atunci băncile finanțează la greu statul român și ce rămâne ca surplus îl pune la BNR, că și BNR plătește bine, ține overnight și a depozit, în loc să finanțeze economia reală. Orice guvern, că e de stânga sau de dreapta, politic sau tehnocrat, trebuie să înțeleagă un lucru elementar, anume ce? Clasa de mijloc, clasa antreprenorială și capitalul românesc reprezintă cei 3 piloni existențiali, fundamentali ai națiunii române. Reprezintă însăși rațiunea de a fi a noastră. Și că trebuie să avem grijă de acești 3 piloni, să-i cultivăm, să-i creștem. Ori, clasa antreprenorială românească e aia câtă e, pentru că statul în toți anii ăștia n-a făcut altceva decât să omoare cu zile, pe picătura chinezească, capitalul românesc, care a fost, statul a fost ciumă pentru capitalul românesc și mumă pentru ăla străin. 83% din ajutoarele de stat în ultimii 20 de ani de la momentul integrării s-au dus la companiile străine, nu la alea românești, din banii noștri, ai românilor. Clasă de mijloc, păi care clasă de mijloc când peste 11 milioane de români au un venit sub 1000 de euro? 11 din 13 milioane, că restul sunt plozi, aia nu au venituri, copii. Deci nu putem vorbi nici de o clasă de mijloc. Clasa antreprenorială, vă spuneam, sunt câțiva haiduci care s-au încăpățânat, au rezistat și chiar au făcut istorie, dar cu o floare nu se face primăvară. Nu se face primăvară doar cu un Dragoș Pavel, cu Dedeman, cu un Dan Ostache, Altex, cu un George Copos, Ana Hotels, cu Anca Vlad Catena, cu Horațiu Țepeș Bilca, cu Horea Ciorcilă Banca Transilvania, ca să dau doar câteva exemple. Bine, nu sunt mulți, sunt vreo 20-30 de antreprenori români care au poziții de top. În rest, caimacul e în mâinile multinaționalelor. 53% din cifra de afaceri a României e generată de multinaționale. Dar profitabilitatea companiilor românești care nu au decât poziții periferice e de 2 ori mai mare, mai bună decât a multinaționalelor. 7,8 la companiile românești versus 3,5 la alea străine, pentru că alea străine au Big Four în spate și s-au învățat să-și optimizeze fiscal profitul pe prețul de transfer și îl duc afară, îl externalizează, îl exportă. Noi la ANAF nu avem o structură specializată pe prețul de transfer și uite așa, mai bifăm niște nerealizate la ANAF. Sigur, s-ar putea face multe, doar trebuie să existe și voință și trebuie să existe curaj din partea clasei politice și trebuie să existe înțelegere din partea cetățenilor și a națiunii. Că trebuie să înțelegem că nu mai merge. Că nu mai merge cu minciuna, că ne mințim unii pe alții, ne prostim în față, nu mai avem de unde da. Că noi am crescut, am plătit salarii nemuncite, pensii fără contribuție, doar pe împrumuturi. Și că trebuie să acceptăm că e nevoie de implementarea unor măsuri care o să ne doară, dar care o să ne facă bine. Despre asta este vorba. Iar reforma nu se clamează la televizor, ci se pune în practică. Asta nu e reformă, care o vânturi pe la televizor, că tăiem, că dăm, dăm hotărâre de guvern. Dăm ordonanță de urgență, dăm ordonanță simplă, dăm lege și atunci ai mușchi. Atunci ești bărbat. Când vii la televizor la toate show-urile, da, reformăm, tăiem, optimizăm, ne încruntăm, aia nu e reformă. Ăla e joc de gleznă, ăla e teatru, aia e doar campanie, propagandă. Noi nu putem fi în fiecare zi în campanie electorală, să ne facem imaginea pentru prezidențialele de la peste 4 ani de zile, sau eu știu ce mai visăm,
președinția Consiliului Europei. Noi trebuie să ieșim din logica asta populistă de a guverna tot timpul în campanie, de aruncat cu banii, cu pomenile, și trebuie luate măsuri la modul real. Deci niciodată n-a fost o intenție reală de reformă din partea nimănui. Și dacă nu va fi nici la următorul guvern, rețineți ce vă spun. Vom trage obloanele pe țară, vom pune lacătul. Noi nu suntem nici Italia și nici Grecia. Să vină cineva să ne șteargă cu zecile de miliarde de euro din datoria publică. Noi va trebui să o plătim până la ultimul cent. Și nu o să avem de unde. În spațiu public s-au vehiculat niște nume. Hai să fim serioși. Matei Șerban de la BNR sau Radu Burnete. Pe bune? Marea drama a României, în ăștia 37 de ani de capitalism, e că a fost condusă doar de LFG, doar de birocrați, care tot timpul au lucrat la stat. Când mai lucri tu la un ONG, nu te faci antreprenor, nu te califică. Dacă tu n-ai produs în viața ta una de 1 leu, dacă în viața ta n-ai plătit 1 leu impozit pe 25 ale lunii, dacă în viața ta n-ai plătit un salariu, 1 leu, un salariu unui amărât, ăla nu te califică să fii nici măcar portar la guvern, dar minter prim-ministru. Ori, toți miniștrii de finanțe ai României și premierii României au fost doar refugii de lux, birocrați. Ori, din turnul de Fildeș de pe Calea Victoriei sau din alte palate, imaginea o vezi deformată. Trebuie să vii de la firul ierbii, din economia reală, ca să poți să guvernezi. Pentru că România nu e altceva decât o mare societate pe acțiuni, cu 20 de milioane de acționari, care trebuie condusă după aceleași principii după care Dragoș Pavel își conduce Dedeman sau Anca Vlad Catena. Înțelegi? Principiul eficienței economice. Să-ți maximizezi veniturile și să-ți optimizezi costurile. Adică să le ții în frâu, să le tai tot timpul. Tai din costuri. Cut, cum parafrazez un clasic în viață. Drill, baby, drill. Ori în România nimeni n-a tăiat din costuri. Toți au pus pe datorie și nu mai mere. Ori, soluție. Sunt niște artiști, toți ăștia care acum sunt vehiculați în spațiu public. Sper președintele Republicii să aibă mai multă minte și să pună un om care vine din economia reală, un antreprenor. Că ăla dacă a reușit să-și aducă propria lui companie la 500 de milioane de euro, 1 miliard de euro, dacă are mii de salariați, dacă e deja jucător regional, cu vocație de a deveni chiar global, ăla cred că știe să conducă și România. Ăsta e profilul de premier la care trebuie să se gândească președintele Republicii.